Bun găsit la un nou dialog la fix. Continuăm seria podcasturilor dedicate analizei administrației publice locale și politicii din județul Dâmbovița. Astăzi, partenerul meu de dialog este Marin Constantin Cătălin, candidatul Partidului Național Liberal pentru localitatea Raciu. Bun găsit și mulțumesc că ați acceptat invitația. Bine v-am găsit, vă mulțumesc pentru invitație. Mă simt onorat să fiu lângă dumneavoastră și să pot să vă răspund la întrebările adresate, să lămuresc oarecum opinia publică în ceea ce mă privește pe mine, ca și persoană. Cei din comunitate vă cunosc cu siguranță, însă pentru cei care nu vă cunosc, poate mai e nevoie de prezentări. Pe scurt, cine este Marin Constantin Cătălin? Marin Constantin Cătălin este un om simplu, crescut la țară, care lucrează de aproximativ 16 ani în slujba populației, ca și asistent medical în momentul acesta la Spitalul Județean de Urgențe, secția de urgențe. Ce să mai zic despre mine? Îmi place comunitatea în care trăiesc și sunt mereu în mijlocul lor. Am grijă ca echipa de fotbal să meargă mai departe cu tradiția din 1982 înființată de ai noștri din comună. Ne ocupăm de ea, sunt aproape de toți. Îmi place, sunt crescut la țară și vreau să rămân acolo în comunitate. Sunt fiul satului. De ce ați ales medicina? Dintr-o întâmplare tristă, pot să spun pentru mine, în urma decesului tatălui meu, am simțit că, s-a întâmplat acum 17 ani, am simțit că trebuie să ajut oarecum mai mult oamenii și m-am dus către spital. Și îmi place, mi-a plăcut și îmi place ceea ce fac. Sunt aproape de oameni și vreau să fiu în continuare. Cum e activitatea la urgențe? Intensă, dar dacă îți place ce faci, ești acolo. Sunteți omul provocărilor sau mai degrabă sunteți foarte analitic și vă calculați fiecare pas pe care îl faceți? Nu prea calculez pașii care îi fac, îmi place să merg înainte, îmi plac provocările. Cu siguranță orice provocare pentru mine trebuie să iasă și bine, sunt foarte optimist și atunci merg cu capul sus în față, indiferent unde mă duce drumul. De la medicină și sprijinul acesta dat sub această formă comunității, mergeți acum către o altă formă de sprijin pentru comunitate, în administrația locală și în politică. De ce Partidul Național Liberal și de ce acum? Cu ce gânduri? De ce acum? Pentru că simt că am ajuns la maturitatea în care pot să ajut mai bine populația, comunitatea. De ce Partidul Național Liberal? Pentru că în momentul în care pleci la un drum trebuie să simți că o ai o anumită chimie cu cel care pleci la drum. Și în urma discuțiilor cu unele persoane care fac parte din Partidul Național Liberal, care îmi sunt prieteni, am ajuns la concluzia că avem un drum comun și am hotărât să mergem împreună pe drumul acesta. Ce părere a avut familia, ce părere au apropiații despre pasul dumneavoastră către politică? Un pas curajos, au zis ei, mă susțin în totalitate, sunt lângă mine, mă cunosc, sunt ambițios, am plecat de jos, cum se spune. Sunt mulțumit de ceea ce am realizat până acum și am realizat cu totalitate sprijinul familiei mele. Întotdeauna prietenii și familia mi-au fost întotdeauna în spate. Ce înseamnă pentru dumneavoastră comunitatea din Raciu? Comunitatea din Raciu? Râd pentru că mă simt bine când vorbesc despre oamenii de acolo. Este o comunitate foarte frumoasă. Pentru mine este ceva frumos să pot merge pe stradă și să îi salut și să vorbesc cu ei. Oamenii mă cunosc și știu că așa sunt. Vorbesc cu ei, mă opresc, stau de vorbă cu ei, mă relaxez când stau de vorbă cu ei la poartă la fiecare când mă duc. Atât cât pot îi ajut și am fost întotdeauna lângă ei și prezent, ori de câte ori mi-a sunat telefonul sau au venit la mine, am încercat să rezolv problema respectivă. De foarte multe ori problemele sunt de sănătate și atunci am fost prezent. Comunitatea înseamnă mult pentru mine, înseamnă o familie mare.
Pentru că ați vorbit despre problemele cu care v-au abordat oamenii și că până acum majoritatea au fost în această zonă, în domeniul dumneavoastră de activitate, v-aș întreba, pentru că și cunoașteți foarte bine ceea ce se întâmplă, chiar dacă n-ați avut acest contact direct cu zona de politică și administrație, de ce are nevoie Comuna Raciu pentru a se dezvolta? Care îi sunt lipsurile din prezent? În momentul ăsta are nevoie de un suflu proaspăt. Sunt nevoi multe și se pot rezolva. În primă fază, cred că problema gazelor naturale reprezintă o mare problemă la noi. Fiecare dintre familii care locuiesc acolo își doresc lucrul ăsta. Mai sunt probleme. Problema apei potabile pe timpul verii. Noi suntem arondați, să zic așa, la stația de pompare din comuna Lucieni, iar pe timpul verii consumul de apă crește și aceasta este sistată în totalitate sau cu program, se dă cu program. În timpul verii este aproape, să zic în ghilimele, bătaie de joc să faci chestia asta, oamenii au nevoie de apă. Adică și pentru consum vorbim de porție? Vorbim de consum, da, pentru că pentru grădini sau alte... Grădini nu se mai pune problemă. Oamenii mai au și fântâni, dar nu sunt secate, dar e o problemă mare. Avem o problemă în ceea ce privește transportul în comun. Nu sunt autobuze. Oamenii, astăzi a plouat foarte tare și stăteam afară și mă uitam, nu sunt stații de așteptare. Așteaptă în ploaie, vânt sau soare, depinde de vremea care este. Avem o problemă cu copiii din comună, pentru că părinții îi duc la Târgoviște în lipsa unei grădinițe cu program prelungit. Majoritatea copiilor sunt luați și duși către Târgoviște și atunci ne plângem că nu mai avem copii în școală și copiii trebuie să învețe în simultan. Un lucru care nu este tocmai benefic în dezvoltarea copiilor, dar totul pleacă de la grădiniță. Părinții lucrează 8 ore, nu au să-și lase copiii, nu există o clădire de centru after school care în momentul actual este folosită ca și primărie. Nu sunt lucruri normale care se întâmplă. A funcționat vreodată ca after school? A funcționat 5 ani, după care a fost închis. De ce este nevoie de un centru after school, de o grădiniță? Copii sunt în localitate, sunt destul de mulți tineri care au copii mici și care merg către Târgoviște ca să rezolve această problemă. Problema școlilor. Școala de la Raciu se află într-o stare de degradare. Trebuie inclusă într-un program de dezvoltare, trebuie construită o școală nouă. Nu poți atrage cadre didactice care să ridice gradul de dezvoltare al copiilor din comună dacă nu oferi ceva. Practic un context, un mediu în care să poată să desfășoare activitatea. Da. Sigur că da. Nu a fost niciodată reabilitată? Am terminat școala acolo, am terminat școala generală în 1994 și în afară de văruit, nu a fost reabilitată. Deși programe naționale sunt? Se pare că ne ocolește, așa cum ne ocolește și un mijloc de transport în comun pentru copii. Cred că Comuna Raciu se află printre puținele comune din județul Dâmbovița care nu are un microbuz școlar. Acum are un microbuz școlar care este contractat, un microbuz particular care este contractat. Cu siguranță problema aceasta se poate rezolva. Sunt probleme arzătoare. Problema cu învățământul e o problemă care trebuie Asta în contextul în care foarte multe localități și din județul Dâmbovița și din România se confruntă cu fenomenul fie migrației tinerilor, fie îmbătrânirea populației, tocmai pentru că tinerii nu mai au oportunitățile pe care și le doresc și aleg să plece. Așa este. Ne aflăm foarte aproape de Târgoviște și nu cred că ne-am confruntat și noi cu astfel de situații a migrării tinerilor. Pentru că locuri de muncă găsim la Târgoviște, noi ne aflăm la o distanță aproximativ de 14 km de Târgoviște, o distanță pe care în mod normal o faci în 13-14 minute. Ar fi ideal pentru tineri să poată să-și lase copiii în siguranță, în comună, să meargă la serviciu, să întoarcă seara, să poată să-i ia de acolo, știind că copiii sunt acolo, că vor primi o masă caldă, că cineva îi îndrumă și au grijă ca acei copii să crească bine și armonios. Dar sunt probleme, repet, care se pot rezolva. Nu sunt probleme care
găsesc rezolvare. De ce nu au găsit rezolvare până acum? Aveți așa un răspuns? Repet, cred că este nevoie de un suflu proaspăt, de cineva tânăr care vede lucrurile altfel, care poate să atragă, pentru că în momentul de față dezvoltarea presupune atragerea de fonduri europene și e nevoie de cineva care poate să gândească în momentul ăsta în ton cu ceea ce se întâmplă în toată lumea. Gândim spre dezvoltare. Dacă dumneavoastră să facem așa un exercițiu de imaginație, de mâine sunteți primarul localității Raciu. Care sunt măsurile prioritare pe care le veți adopta, cel puțin în prima parte a mandatului? Greu de spus. Cu siguranță prioritar pentru mine înseamnă învățământul, copiii. Prioritar. Aducerea unei rețele de gaze, la fel. Și tot ceea ce am spus. Sunt foarte multe probleme care probabil că în momentul ăsta îmi scapă, dar focusat pe rețeaua de gaze și învățământ, în mare parte, la transportul în comun, apă. Sunt multe probleme de rezolvat și cu siguranță vom găsi împreună o rezolvare. Pentru că sunteți în domeniul medical, cunoașteți foarte bine provocările. Din acest punct de vedere, cum stă la localitatea? Care este starea de sănătate? Ne referim la infrastructura medicală și specialiști. Stăm în momentul de față în comuna Raciu, mai precis în satul Raciu, comuna Raciu, există 2 cabinete de medic de familie, dar doar în comuna Raciu, repet, în satul Raciu, există un medic stomatolog care și-a închiriat, am înțeles, acolo un spațiu, un cabinet. Avem o problemă în ceea ce privește un dispensar în comuna Șuța Seacă, acolo neapărat în satul Șuța Seacă, în satul Șuța Seacă, populația, sunt oameni în vârstă care nu se pot deplasa și care nu au un mijloc de transport propriu ca să vină la medicul de familie. Ar fi ideal găsirea unei locații și eu sunt convins că medicii de familie care își desfășoară activitatea în comună pot merge și acolo o zi, 2 pe săptămână ca să asigure asistență medicală și acolo. În satul Siliștea există un dispensar construit care este în paragină în momentul de față. Deci fără asistență medicală și acolo. Asistență medicală și acolo. De asta, repet, există doar în satul Raciu, din comuna Raciu, există 2 medici de familie care își desfășoară activitatea. Sunt convins că problemele astea, la fel ca și cele din spuse anterior, pot fi rezolvate, pentru că cu casa de asigurări se poate lucra foarte ușor și medicii se pot contracta. Deci se pot găsi resurse. Spații ar fi, dar ar trebui amenajate. La Șuța Seacă e o problemă cu spațiu, dar cred că este o problemă care se poate rezolva. Se pot găsi 20 de metri pătrați unde se construiește o cameră, unde poți să construiți bătrânii care au atâta nevoie. Repet, fiind la urgență, văd bătrânii, mă refer strict la comuna noastră, care vin săracii cu ambulanța, pentru că nu au mijloace de transport și mă întreabă cu ce pleacă ei acasă. Vă dați seama cât i-ar ajuta un dispensar să fie acolo Deci, practic, vin la urgențe pentru probleme care pot fi rezolvate, cu siguranță, care pot fi rezolvate cu siguranță. La fel de bine se poate face un centru de permanență contractând medici prin casa de asigurări. Avem clădire, avem spațiu. De ce nu se poate contracta un centru de permanență, un medic să fie acolo, care să asigure minimul de urgență bătrânilor, tinerilor, copiilor, celor care deschid ușa în primă fază? Se pot rezolva. Dacă v-aș întreba așa, ce reproșați administrației locale de până acum? N-aș veni cu cuvinte dure, doar că se puteau face mai multe. Se puteau face mai multe cu voință. Tineri, pe lângă componenta aceasta educațională, v-ați gândit la anumite proiecte? Ați vorbit mai devreme de sport și de echipa de fotbal. Sunt 2 echipe în comuna Raciu care își desfășoară activitatea. Una este, să încep de sus, Flacăra Șuța Seacă, care își desfășoară activitatea în Liga a 4-a, se află undeva la jumătatea clasamentului. Țin să-i felicit pe această cale pentru efortul depus și pentru că sunt acolo. Și AFC Raciu
care se află în Liga 5-a, în momentul ăsta se bate pentru un baraj de promovare la Liga 4-a. Se fac eforturi de ambele tabere, și Șuța Seacă și Raciu, cu toate că există în momentul în care se juca fotbal acolo era un derby local, dar băieții sunt băieți serioși și la o echipă și la alta și cu siguranță vor avea sprijinul meu în a-și dezvolta mai mult performanțele, indiferent de liga în care joacă. Pentru că sportul este prioritar în dezvoltarea armonioasă a oricărui individ. Faci sport, ești mai sănătos și de ce să nu sprijinim asta? Există și echipe de copii, cât și la Flacăra Șuța Seacă există echipă Under 19, cât și la Raciu există o echipă Under 19 și o grupă de copii Under 15. Deci sunt aproximativ la Raciu 70 de sportivi, iar la Șuța Seacă nu știu, dar mă duc către 50. Infrastructură sportivă, baze sportive? La Șuța Seacă există un teren de fotbal pe care își desfășoară în momentul acesta activitatea și echipa din Raciu și echipa din Șuța Seacă. Și la Raciu există un teren în lucru, oarecum este închis pentru desfășurarea meciurilor oficiale. Se desfășoară doar antrenamente acolo. Bun. Dacă dumneavoastră reușiți să... Ați intrat în această cursă, conștient că nu este o misiune niciodată ușoară, este o mare provocare. Dacă veți reuși să obțineți mandatul de primar al localității Raciu, cum vedeți localitatea în primii 4 ani de mandat? Cum ați descrie așa? Da, foarte greu să mă arunc așa cu capul în față dacă aș ieși eu, dacă aș câștiga primăria. Cu siguranță îmi va fi foarte greu pentru că merg în administrație publică, lucru care nu merge în paralel cu ceea ce am făcut eu până acum, dar cred cu tărie în mine și știu că o să pot și voi învăța și voi fi cu siguranță în slujba comunității mai mult decât până acum. Cum o văd eu? O văd bine. Voi face tot ceea ce pot ca să dezvolt pas cu pas comunitatea. Cum sunt oamenii din echipa dumneavoastră? Cu cine ați dat mâna pentru dezvoltarea comunității din Raciu? Am o echipă în spate foarte tânără de care sunt foarte mândru, cu o medie de vârstă undeva la între 35 și 40 de ani, administratori de firme, economiști, contabili, toți oameni tineri, dornici de a merge mai departe. Suntem o echipă frumoasă, ambițioasă și dornică să învețe și să facă performanță. Le cerem oamenilor să aibă încredere în noi și să ne acorde un vot de încredere, pentru că vă promitem că dacă după 4 ani vă dezamăgim, plecăm. Cum v-au primit cei din comunitatea din Raciu în momentul în care practic ați anunțat oficial și ați început o campanie de informare? Ne-au primit bine, cu brațele deschise, oamenii ne știu, suntem copiii satului, suntem crescuți în comună, 100% suntem crescuți în comună, cu încredere și entuziasm. În final, un mesaj pentru cei care sunt acum și vă văd de acasă, având în vedere că alegerile bat la ușă, 9 iunie se apropie cu pași repezi, ce le transmiteți? Vă transmit să fiți sănătoși, îmi doresc cel mai mult asta pentru fiecare dintre dumneavoastră. Având sănătate avem tot, vă rog să ne acordați încredere, nu vă vom dezamăgi, am fost și vom rămâne lângă dumneavoastră. Am avut întotdeauna disponibilitatea de a fi lângă dumneavoastră, vă promit că voi face asta și de acum înainte, fără niciun fel de restricție. Sunt și voi rămâne lângă dumneavoastră și doar împreună vom merge până la capăt. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc și eu și mult succes! Vă mulțumesc de asemenea pentru invitație și numai bine vă doresc! Până data viitoare, toate cele bune, la revedere!